În ziua în care profesoara aceea blondă a arătat cu degetul spre mine și a spus voi românii ăștia, am jurat în sinea mea că voi arăta lumii întregi cât de puternică este valoarea poporului român. Numele meu este Elena Popescu, am 17 ani și vin din România, această țară frumoasă, adesea numită Grădina Maicii Domnului. Când am pășit în colegiul Mihai Eminescu, cea mai prestigioasă școală internațională din Elveția, nu m-am așteptat ca provocarea să nu fie una academică, ci o luptă pentru demnitate. Dar mai întâi, lăsați-mă să vă spun un secret. Am absolvit Universitatea din București la 13 ani. Da, exact. Acea universitate care a format nenumărate minți luminate ale țării. Am câștigat și marele premiu la concursul național Geniile României, uimind întreaga lume academică din țară. Departamentul de științe al Universității Harvard îmi trimisese deja o invitație de admitere timpurie. Dar am un secret și mai mare. Nu mai voiam să fiu o fată. Geniu. În România, atenția constantă a presei mă sufoca. Reporterii mă înconjurau și mă întrebau ce vreau să fac în viitor. Ceea ce voiam cu adevărat să le spun era că îmi doresc doar să fiu eu însămi, în liniște. Dar eticheta de mândria românei îmi definise deja întreaga existență. Așa că am ales să vin în Elveția, să o iau de la capăt cu o nouă identitate. Harvard mi-a cerut să mă adaptez timp de 6 luni la colegiul Mihai Eminescu. Credeam că vor fi niște luni liniștite. M-am înșelat amarnic. Așezat în mașină, priveam pe geam peisajul necunoscut al Genevei. Șoferul era un elvețian amabil. S-a uitat la mine în oglinda retrovizoare și m-a întrebat: prima zi de școală? Aveți emoții, domnișoară? I-am răspuns într-o engleză americană perfectă: sunt bine. Mulțumesc. De fapt, nu aveam deloc emoții. De mică vorbesc 6 limbi. Română, engleză, franceză, germană, italiană și spaniolă. Limba nu a fost niciodată o problemă. Adevărata problemă, pe care nu o anticipasem, era ignoranța și aroganța celor din vest. Colegiul Mihai Eminescu era situat pe un domeniu vast, înverzit, cu clădiri din piatră ce emanau o eleganță atemporală. Taxa anuală era de 60 de franci elvețieni. Doar copiii celor mai bogate familii din Europa își permiteau să studieze aici. Era anticamera pentru Oxford, Cambridge și ETH Zurich, un incubator pentru elitele europene. Îmbrăcată simplu, în blugi și un hanorac, am mers la secretariat pentru formalități. Funcționara mi-a vorbit cu o prudență exagerată. Eram un transfer confidențial, un statut special care sugera o poveste mult mai complexă în spate. Dar eu voiam doar să trec neobservată în aceste 6 luni. Mergând spre clasă, am trecut pe lângă un coridor ale cărui ziduri erau împodobite cu fotografiile absolvenților de excepție. Numele gravate cu litere aurii aparțineau unor tineri care ajunseseră în cele mai prestigioase universități ale lumii. M-am gândit că, în curând, și numele meu va fi acolo. Prima oră era de literatură universală. Am ales un loc în ultimul rând, în colț, sperând să nu atrag atenția. Pe fereastră se vedea un teren de sport imens, care mi-a amintit de campusul Universității din București. Și acolo era liniște, dar o liniște caldă. Liniștea de aici emana o răceală distantă. Colegii mei vorbeau în grupuri mici. I-am auzit discutând despre petrecerile de weekend în vilele lor din St. Moritz, despre iahturile și avioanele private ale părinților lor. Eram singura est-europeană din clasă. Câteva fete blonde se întorceau din când în când să mă privească, șoptind între ele: cea nouă pare a fi din est. Româncă sau poloneză? Pare destul de modest îmbrăcată, nu? Am zâmbit amar în sinea mea. Ce fețe ați face dacă ați ști cine sunt? Dar am decis să mi păstrez secretul. Am deschis laptopul și am început să scriu un jurnal în limba română. Prima zi. Totul este străin. Dar voi demonstra valoarea românilor. Our mating. În acel moment, ușa clasei s-a deschis și a intrat o femeie blondă de aproape 30 de ani. Era înaltă, cu ochi albaștri și o privire tăioasă. Pe ecusonul ei scria: Beatrice Dubois, noua profesoară de literatură.
A salutat clasa, iar când privirea i s-a oprit asupra mea, am simțit instinctiv un disconfort. Cunoșteam prea bine acea privire, o examinare plină de prejudecăți, de parcă aș fi fost un specimen ce trebuia clasificat. Și a scris numele pe tablă și a început să se prezinte. Sunt Beatrice Dubois, absolventă a Universității Sorbona din Paris, cu un master în literatura shakespeariană la Londra. Vocea îi trăda un orgoliu nemăsurat, ca și cum și-ar fi declarat superioritatea. Această clasă are mulți elevi excepționali, a continuat ea. Aștept cu nerăbdare să colaborez cu viitorii lideri ai Europei. Apoi a început să strige catalogul și să ceară fiecăruia să se prezinte. Un elev din primul rând s-a ridicat, etalându și cu mândrie arborele genealogic. Sunt Blaise Roberts. Tatăl meu este bancher de investiții în Zurich. Sunt Sarah Connor. Mama mea este judecător la Curtea Federală. Sunt Michael Schmidt. Mă pregătesc să aplic la London School of Economics. Profesoara Dubois îi lăuda pe fiecare, de parcă s-ar fi născut predestinat succesului. A venit rândul fetei blonde, care se tot uita la mine. S-a ridicat cu încredere. Sunt Alexandra Ionescu, șefa promoției, și mă pregătesc pentru admiterea timpurie la ETH Zurich. Minunat, Alexandra! Ochii profesoarei străluceau. Este o onoare să predau unor elevi ca voi. Prezentările se apropiau de mine. Inima a început să mi bată mai tare. Ce să spun? Adevărul ar atrage prea multă atenție. O minciună ar fi împotriva principiilor mele. Absolventa Universității din București la 13 ani, câștigătoarea concursului Geniile României, aceste lucruri nu puteau fi menționate. În cele din urmă a venit și rândul meu. Privirea tăioasă a profesoarei Dubois era ațintită asupra mea. Domnișoara de acolo, te rog să te prezinți. Toate privirile s-au întors spre mine. M-am ridicat încet, simțind presiunea a zeci de ochi. Mă numesc Elena Popescu. Vocea mi-a fost calmă și clară. Profesoara și a încruntat sprâncenele. Popisu, ce nume e ăsta? A pronunțat intenționat greșit, făcându-l să sune ciudat. Popescu. Am repetat cu răbdare. În fine, a ridicat din numerii. De unde vii? Cu ce se ocupă părinții tăi? Vin din România. Părinții mei sunt angajați obișnuiți. În clasă s-au auzit câteva chicoteli infundate. Un zâmbet disprețuitor a apărut pe buzele profesoarei. A, România. Asta nu e undeva lângă Rusia? Am auzit că vorbiți rusă acolo. Sângele mi-a clocotit în vene. Acești occidentali ignoranți. România este o țară mândră, cu o cultură latină, nu satelitul nimănui. Dar m-am forțat să rămân calmă. România este o țară independentă, iar limba noastră este de origine latină. În fine, nu contează, a fluturat ea mâna. De parcă subiectul era irelevant. Bun venit acestei eleve din Est în mijlocul nostru, deși elevii din această parte a Europei sunt rari în școala noastră. Tonul ei era plin de insinuări disprețuitoare. Am auzit că voi, est-europenii, sunteți de obicei buni la matematică, a continuat profesoara Dubois. Dar cum stați cu literatura? Veți putea face față cursului meu? La urma urmei, acesta nu este un simplu curs pentru începători. Insinua că nivelul meu cultural era inferior. Întreaga clasă asista la această umilință. Unii își stăpâneau cu greu râsul, alții așteptau reacția mea ca la un spectacol. Am tras adânc aer în piept. În mintea mea am auzit vocea mamei. Elena, fii modestă, dar nu lăsa pe nimeni să calce în picioare mândria de a fi român. Cred că mă voi descurca, am răspuns calm, dar pronunția mea perfectă, cu un accent american impecabil, a lăsat-o pe profesoară fără cuvinte pentru o clipă. Evident, nu se aștepta ca engleza mea să fie atât de fluentă, dar și a recăpătat repede superioritatea. Una e să vorbești engleza, dar cursul meu cere mai mult decât abilități lingvistice. Vom aprofunda esența literaturii occidentale, ceea ce necesită un fond cultural solid, nu ceva ce poate fi înțeles doar învățând câteva cuvinte pe de rost. Mi-am strâns pumnii. Ce insinuă această femeie? Că noi, românii,
nu avem cultură, că nu suntem demni să înțelegem marea literatură occidentală? Cursul a început. Profesoara Dubois a început să vorbească despre Hamlet de Shakespeare. Explicațiile ei erau presărate cu ironii la adresa elevilor din alte culturi. Pentru a înțelege zbuciumul interior al prințului Hamlet, este necesară o cunoaștere profundă a culturii occidentale. Această profunzime psihologică poate fi dificil de înțeles pentru elevii care provin din anumite medii culturale. Privirea ei se îndrepta periodic spre mine, mesajul fiind mai mult decât evident. Stăteam în bancă, calmă la suprafață, dar în interiorul meu se dezlănțuia un vulcan. De fapt, citisem întreaga operă a lui Shakespeare în originalul englez la 10 ani. Înțelegerea mea asupra lui Hamlet era, probabil, de 100 de ori mai profundă decât a acestei femei superficiale. Dar am ales să tac. Nu era încă momentul. La sfârșitul orei, ne-a dat o temă, pentru săptămâna viitoare, un eseu de minimum 3 pagini despre analiza psihologică a lui Hamlet. Și rețineți, standardele mele sunt foarte înalte. Nu va fi suficient să scrieți orice. Privirea ei m-a scanat din nou, mai ales pentru anumiți elevi care trebuie să se adapteze. Elevii au început să și strângă lucrurile. Alexandra Ionescu s-a apropiat de mine, cu un zâmbet fals și prietenos pe față. Hei, bine ai venit la colegiul nostru! A folosit intenționat pronunția greșită a numelui meu. Numele meu este Elena. Am corectat-o. În fine, Elena a ridicat din numeri. La ce școală ai fost în România? Ce note aveai? Întrebările ei erau pline de iscodire, încercând să mi afle nivelul. Școală normală. Note decente? I-am răspuns scurt. Evident, Alexandra nu era mulțumită de răspuns. Ești interesată de matematică și științe? Eu mă pregătesc pentru juric. Acolo ar fi probabil mai potrivit pentru elevii din Est, nu-i așa? Cuvintele ei erau pline de superioritate, ca și cum ar fi spus: voi, est-europenii, sunteți buni la științele exacte. Literatura și arta nu sunt pentru voi. Am zâmbit și am dat din cap, fără a spune mai mult. Dar în mintea mea, planul începea deja să prindă contur. La prânz, m-am așezat într-un colț al cantinei și am scos pachetul pregătit de mama de dimineață, sarmale cu mămăliguță. Era dragostea mamei mele, căldura de acasă. Chiar în momentul în care am deschis caserola, câțiva elevi, simțind mirosul, s-au strâmbat. Doamne, ce miros? E ăsta. E dezgustător. Parcă e ceva stricat. De ce nu mănâncă mâncare normală? De asta urăsc să mănânc lângă est-europeni. Mâna mi-a încremenit în aer. Această mâncare fusese pregătită de mama la ora 4 dimineața. Fiecare bucățică purta în ea dragostea maternă. Fiecare aromă era gustul de acasă. Iar acești americani, ignoranți, spuneau că e dezgustătoare. Am lăsat furculița jos încet și m-am uitat în jur. Elevii din cantină mâncau aceiași burgeri și cartofi prăjiți, beau băuturi carbogazoase pline de zahăr. Ei considerau asta mâncare normală. Mi-am amintit cuvintele bunicii. Elena, puiule, bucătăria românească este cea mai caldă din lume, pentru că fiecare fel de mâncare are o poveste și e făcut cu suflet. Am luat din nou furculița și am început să savurez dragostea mamei, bucată cu bucată. Îi las pe ignoranți să vorbească. Eram mândră de cultura mea. Dar în adâncul sufletului meu, o voce clară îmi spunea: va veni o zi când îi voi face pe acești oameni să înțeleagă cât de valoroși sunt românii. După masă, m-am îndreptat spre bibliotecă. Măcar acolo era liniște și mă puteam concentra pentru ora de matematică. Ora de matematică de după amiază urma să înceapă. Nu știam că această oră va deveni prima mea ocazie de a-mi demonstra valoarea la colegiul Mihai Eminescu și prima dată când acești tineri aroganți vor vedea ce înseamnă cu adevărat mândria României. Am intrat în clasa de matematică, având deja un plan în minte. Era timpul să le arăt de ce sunt în stare românii. Profesorul de matematică, un anume domn Müller,
Era un bărbat pe la 50 de ani, cu părul cărunt și ochelari cu ramă groasă. Părea mai prietenos decât doamna Dubois, dar când privirea lui a ajuns la mine, am sesizat aceeași umbră de îndoială familiară. Astăzi vom recapitula calculul diferențial, a spus domnul Müller, scriind o funcție complexă pe tablă. Cine îmi poate spune care este limita acestei funcții? În clasă, a făcut liniște. Era, într-adevăr, o problemă dificilă, dar pentru mine era la fel de simplă ca o problemă de aritmetică de școală primară. Studiasem singură calculul integral la 10 ani. Câțiva elevi se încruntau, calculând febril. Alexandra se chinuia și ia pe o ciornă. Aceștia erau elita colegiului Mihai Eminescu. Stăteam în ultimul rând, având deja în minte 3 metode diferite de rezolvare. Dar nu am ridicat mâna. Nu era încă momentul să mi-etalez cunoștințele. Domnul Müller a așteptat câteva minute și, văzând că nimeni nu răspunde, a oftat. Se pare că este puțin prea dificil pentru voi. Lăsați-mă să vă arăt. Răspunsul este minus o doime. A răsunat o voce clară. Era vocea mea. Toată clasa s-a întors să mă privească, inclusiv domnul Müller. A clipit. Ce ai spus? M-am ridicat și am repetat calm. Limita acestei funcții, când x tinde la infinit, este minus 1 pe 2. Domnul Müller a verificat rapid pe tablă. După ce a terminat de calculat, m-a privit cu alți ochi. Corect. Cum ai ajuns la acest rezultat? Există 3 metode. Am spus, mergând spre tablă. Vă voi demonstra pe cea mai simplă. Am luat creta și am început să scriu. Simbolurile matematice curgeau lin sub mâna mea, fiecare pas al demonstrației fiind clar și logic. În clasă era o liniște de mormânt. Toți elevii mă priveau cu ochii larg deschiși. Mai întâi, împărțim atât numărătorul cât și numitorul la puterea cea mai mare a lui X, am explicat în engleză fluentă, cu o gramatică perfectă și un limbaj de specialitate. După ce am terminat, am pus creta jos. Mai sunt alte 2 metode. Doriți să continui? Maxilarul domnului Müller era aproape să cadă. Nu este nevoie. Absolut genial. Tocmai când mă întorceam la locul meu, domnul Müller a adăugat. Stai, dacă tot ești atât de bună, ne poți ajuta să rezolvăm o altă problemă. A scris pe tablă o ecuație diferențială și mai complexă. Era materie de anul 2 de facultate, extrem de dificilă pentru un licean. M-am uitat la ea și am zâmbit în sinea mea. Încă vrea să mă testeze. M-am întors la tablă și de data aceasta am rezolvat-o și mai repede. În mai puțin de 5 minute, soluția completă era pe tablă. Liniștea din clasă a devenit stranie. Fața Alexandrei era palidă. Abilitățile ei matematice, cu care se mândrea atât de mult, păreau un joc de copil în fața mea. Alți elevi șușoteau. Cum a făcut asta? Nici măcar nu înțeleg enunțul. Chiar e doar o elevă de transfer, dar cel mai des am auzit acele șoapte pline de ostilitate. Normal, europenii se pricep doar la matematică. În afară de calculat, ce altceva mai știu să facă? O tocilară care doar învață pe de rost. Mi-am strâns pumnii. Tocilară? Dacă ați ști că stăpânesc 6 limbi, dacă ați ști cunoștințele mele de literatură, istorie și filozofie, ce ați mai spune? Dar și mai mult m-a înfuriat tonul lor. De parcă a fi bun la matematică nu ar fi un merit, de parcă talentul meu ar fi un defect. După o oră, în timp ce îmi strângeam lucrurile, Alexandra s-a apropiat. Expresia ei era un amestec de invidie, frustrare și un fel de teamă. Elena a încercat să pară prietenoasă, chiar nu ai făcut meditații speciale la matematică? Nu, nicio pregătire specială, am răspuns sincer. Atunci cum? Nu a putut termina propoziția. M-am uitat la expresia ei confuză, am vrut să spun ceva, dar m-am abținut. Ai spun că am absolvit universitatea la 13 ani? Îi spun că am fost deja acceptată la Harvard. Nu era încă momentul.
Poate că sistemul de învățământ din România pune mai mult accent pe matematică, am spus evaziv. Expresia Alexandrei a devenit și mai complexă. Ea fusese întotdeauna geniul matematic al școlii, viitoarea studentă la ETH Zurich. Și dintr-o dată, o elevă necunoscută din Est o depășea cu o ușurință dezarmantă. Era o lovitură imensă pentru orgoliul ei. Când am plecat din clasă, am auzit-o spunându-le prietenelor ei, ceva nu e în regulă. O elevă obișnuită din România nu poate avea acest nivel. Trebuie să aibă ceva de ascuns. Ar trebui să investigăm trecutul. Am zâmbit amar în sinea mea. Căutați cât vreți. Veți găsi doar ceea ce vreau eu să vedeți. Dar adevăratul test abia urma. A doua zi, la ora de literatură, fața doamnei Dubois era și mai încruntată decât ieri. Evident, auzise despre performanța mea de la ora de matematică, ceea ce o enervase și mai tare. Astăzi vom discuta despre Hamlet. A început ea. Acest lucru necesită o înțelegere culturală profundă, nu o simplă abilitate de a calcula. Cuvintele ei erau o ironie evidentă la adresa mea. Înainte de a începe, s-a întors brusc spre mine: Elena, ți-ai terminat eseul? Toți colegii știau că tema era pentru săptămâna viitoare. Întrebarea ei era menită să mă pună într-o situație penibilă. Dar am zâmbit și am scos din geantă un dosar ordonat. Da, l-am terminat. Profesoara a rămas perplexă. Nu se aștepta să fi terminat cu adevărat. A luat lucrarea mea și a început să o răsfoiască rapid. Expresia feței îi se întuneca pe măsură ce citea. Eseul meu nu avea doar 3 pagini, ci 5. Analizam starea psihologică a lui Hamlet din perspectiva psihanalizei freudiene și a inconștientului colectiv al lui Jung, de la contextul creativ al lui Shakespeare la gândirea umanistă a renașterii. Fiecare idee era susținută de citate din text, fiecare argument era solid. Nivelul eseului depășea cu mult orice lucrare de liceu pe care o văzuse vreodată. Dar doamna Dubois nu avea de gând să recunoască asta. Și adres glasul: deși eseul are numărul de pagini necesar, analiza este încă prea superficială. Superficială? Aproape am pufnit în râs. Înțelegerea ta asupra conflictului interior al lui Hamlet este superficială. A continuat ea critic. Îți lipsește o cunoaștere profundă a contextului cultural occidental. În clasă s-au auzit șoapte. Câțiva elevi au schimbat priviri. Chiar și ei considerau evaluarea profesoarei prea aspră. Îți sugerez să rescrii acest eseu, a spus doamna Dubois cu răceală. De data aceasta, încearcă să gândești cu adevărat în profunzime, nu doar să înșirui niște cuvinte pompoase. Am tras adânc aer în piept. Femeia aceasta mă umilea public. Nici măcar nu citise cu atenție eseul meu, ci doar îmi respingea munca din cauza prejudecăților ei. Doamnă profesoară, am întrebat politicos, puteți să-mi spuneți concret unde este analiza mea superficială? Fața profesoarei s-a înroșit. Nu putea indica o problemă specifică, deoarece eseul meu era impecabil. Asta nu este atitudinea cu care un elev pune la îndoială un profesor. S-a bâlbâit ea. Pe scurt, rescrie el și gata. În acel moment, a luat o decizie și mai nedreaptă. Dacă tot îți place atât de mult să te afirmi, privirea ei a devenit veninoasă, hai să-ți testezi cunoștințele de cultură generală. S-a întors și a scris o frază în franceză pe tablă. Apoi s-a întors triumfătoare. Poți traduce această frază? Dacă tot ești atât de încrezătoare. În clasă era liniște. Majoritatea elevilor, inclusiv Alexandra, nu înțelegeau franceza la acel nivel. Doamna Dubois credea că a câștigat. Voia să folosească franceza pentru a-mi demonstra ignoranța, pentru a mă face de râs în fața întregii clase. Dar nu știa că tocmai lovise într-un punct forte al meu. M-am ridicat încet, privind fraza de pe tablă. În mintea mea am auzit vocea tatălui meu. Elena, cunoașterea înseamnă putere. Nu lăsa niciodată un ignorant să te subestimeze. Am răspuns într-o franceză perfectă, fluentă. Fața doamnei Dubois a devenit albă ca varul. Dar nu mă oprisem. Am continuat, repetând același conținut în italiană. Apoi am elaborat mai departe despre măreția lui Shakespeare în germană.
În final, am făcut o concluzie strălucită în spaniolă. Fiecare limbă pe care am vorbit-o a fost impecabilă, lăsându-i pe toți cei prezenți cu gura căscată. În clasă era o liniște de moarte. Toți elevii mă priveau cu ochii mari, cu gurile deschise de uimire. Alexandra arăta de parcă ar fi văzut o fantomă. Cât despre doamna Dubois, era palidă și corpul îi tremura ușor. Încercase să mă umilească, dar sfârșise prin a fi ea însăși umilită. M-am așezat și am privit-o calm. Doamnă profesoară, mai aveți și alte întrebări? Profesoara stătea la catedră, incapabilă să scoată un cuvânt. Sentimentul ei de superioritate fusese complet spulberat. După câteva minute a anunțat sfârșitul orei și a ieșit în grabă din clasă, vizibil tulburată. În clasă au izbucnit discuții aprinse. Câte limbi a vorbit? Doamne! Cine este ea? De fapt, mai este aceasta eleva tăcută de transfer. Dar am văzut și câteva priviri neprietenoase. Lăudăroasă. Se crede grozavă. O tocilară tipică. Nu-mi mai păsa. Era timpul ca acești tineri privilegiați să afle de ce sunt în stare românii. Dar nu știam că acesta era doar începutul războiului. Doamna Dubois nu avea de gând să renunțe. La prânz am scos din nou pachetul mamei. De data aceasta, mai mulți elevi s-au adunat în jurul meu. Iar mâncărurile alea ciudate, a spus cineva, de ce nu se integrează în cultura noastră? Dacă ești în Occident, mănânci mâncare occidentală. Am luat o înghițitură de mămăligă și mi-am amintit cuvintele bunicii. Elena, puiule, oriunde te-ai duce, să nu ți uiți niciodată rădăcinile. Era mândră de cultura mea. Era mândră că sunt româncă. Acești tineri ignoranți nu vor înțelege niciodată ce înseamnă un fond cultural autentic. Dar furtuna se apropia. Doamna Dubois decisese deja să mă distrugă complet, iar eu eram pregătită să înfrunt provocarea. Românii nu se tem niciodată de putere. Insula noastră de latinitate a dat naștere la nenumărați eroi și minți luminate. Urma să arăt întregii lumii că lumina României nu se va stinge niciodată. Beatrice Dubois se plimbă agitată prin biroul ei, cu obrajii roșii de furie. Umilința de ieri din clasă o ținuse trează toată noaptea. O fetișcană din Est o făcuse de râs. Pe ea, absolventa de la Sorbona, a pus mâna pe telefon și a format numărul tatălui ei. Da, tatăl ei era președintele Consiliului de Administrație al colegiului. Tată, avem o elevă problematică la școală, a spus Beatrice printre dinți. O fată din Est, arogantă, care nu respectă deloc tradițiile educaționale occidentale. În tot acest timp, eu stăteam în bibliotecă, complet inconștientă de complotul care se țesea împotriva mea. Reciteam Hamlet, nu pentru temă, ci pentru a-mi găsi liniștea interioară. Prințul lui Shakespeare spunea, a fi sau a nu fi? Aceasta e întrebarea. Pentru mine, întrebarea era să continui să mă ascund sau să mi-arăt adevărata față. Izbucnirea de ieri mă făcuse să realizez că nu mai puteam rămâne în umbră. Și dacă tot era așa, de ce să nu le arăt acestor occidentali puterea educației românești? La ora de matematică de după amiază, profesorul Müller le-a dat elevilor o problemă extrem de dificilă. Aceasta este o problemă de la examenul de admitere la MIT de anul trecut, a spus el. Puteți încerca, fără presiune. Alexandra era agitată, cu palmele transpirate. Dacă nu rezolvă această problemă, visul ei de a ajunge la ETH Zurich s-ar putea nărui. M-am uitat la problemă și nu m-am putut abține să nu zâmbesc. Rezolvasem această problemă la 12 ani și chiar scrisesem 3 metode diferite de rezolvare. Am ridicat mâna. Domnule profesor, pot să rezolv problema la tablă? Toate privirile s-au concentrat din nou asupra mea. În ochii Alexandrei se citea teama. Presimțea deja ce avea să se întâmple. M-am dus la tablă și am început să scriu. De data aceasta, am decis să mi-arăt adevărata valoare. Nu doar am rezolvat problema, ci am explicat în detaliu principiile matematice din spatele ei, am prezentat cele 3 metode diferite de rezolvare și chiar am extins discuția la teoremele matematice conexe. Explicația mea a fost profundă, dar accesibilă,
logică și clară, astfel încât toți cei prezenți să poată înțelege. Chiar și profesorul Müller asculta fascinat. Remarcabil, a exclamat el. Nivelul tău la matematică depășește cel al unui student universitar. Când m-am întors la locul meu, am simțit privirile complexe ale colegilor. Admirație, invidie și, mai ales, neînțelegere. Viziunea Alexandrei asupra lumii se prăbușise complet. Se considerase întotdeauna cea mai inteligentă elevă din școală, iar acum, o elevă de transfer necunoscută o depășea cu o ușurință zdrobitoare. După o oră, m-a oprit. Elena, cine ești tu, de fapt? M-am uitat la expresia ei confuză cu o oarecare compasiune. Sunt doar o elevă obișnuită din România. Obișnuită? Vocea Alexandrei a devenit ascuțită. O elevă obișnuită nu poate avea acest nivel. Vocea ei a atras atenția altor colegi. Curând, am fost înconjurată de un grup. Părinții tăi chiar sunt doar niște angajați obișnuiți. Chiar nu ai avut o pregătire specială. Ascunzi ceva? Nu-i așa? În fața acestor acuzații, am rămas tăcută. Dar simțeam ostilitatea din tonul lor. Cred că e ceva în neregulă cu ea, a spus un băiat. O persoană normală nu poate fi atât de bună. Poate că a trișat, a suspectat o altă fată. Sau poate nici măcar nu e elevă, ci un spion sau ceva de genul ăsta. Spion? Aproape am izbucnit în râs. Imaginația acestor tineri era cu adevărat bogată, dar și mai mult m-a înfuriat logica lor. Dacă o persoană din Est este excepțională, trebuie să fie ceva în neregulă. Dacă o româncă își arată valoarea, trebuie să fie ceva necurat. De ce nu puteau admite că poate educația din România este pur și simplu mai bună decât a lor? De ce nu puteau accepta că și est-europenii pot excela în orice domeniu, depășindu-i pe occidentalii? Seara, înapoi în camera de cămin, am primit un e-mail. Expeditorul era Beatrice Dubois. Domnișoară Popescu. După o analiză atentă, consider că atitudinea dumneavoastră la ore este problematică. Vă rog să vă prezentați mâine în biroul directorului. Trebuie să discutăm despre viitorul dumneavoastră. M-am uitat fix la ecran, simțind pericolul iminent. Femeia aceasta nu avea de gând să renunțe. Am luat telefonul, ezitând dacă să o sun sau nu pe mama. Dar văzând că în România era deja miezul nopții, am lăsat telefonul jos. Nu puteam să mi îngrijorez familia. Trebuia să rezolv singură această problemă. A doua zi dimineață am ajuns la biroul directorului conform programării. În momentul în care am deschis ușa, am văzut zâmbetul triumfător al doamnei Dubois. Directorul, un bărbat de peste 60 de ani, pe nume Robert Wilson, avea o expresie severă. Pe biroul lui se afla un dosar voluminos. Domnișoară Popescu, a început directorul, profesoara Dubois mi-a semnalat câteva probleme. M-am așezat în tăcere așteptând acuzațiile lor. Doamna Dubois și adres glasul. Elena are un comportament anormal la ore. Abilitățile ei nu se potrivesc deloc cu profilul ei. Ce vreți să spuneți? Am întrebat. O elevă obișnuită dintr-o țară ca România nu poate avea un asemenea nivel. A spus doamna Dubois cu o privire plină de răutate. Suspectez că actele tale de admitere sunt false. Tensiunea mea arterială a explodat. False? Cum îndrăznea să spună asta? Aveți vreo dovadă? M-am străduit să rămân calmă. Doamna Dubois a scos un dosar. Am investigat trecutul tău. Nu există nicio mențiune online despre realizările tale excepționale. Un adevărat geniu nu poate fi complet necunoscut. Evident că nu putea găsi nimic. Foloseam o nouă identitate și menținusem intenționat un profil discret. Dar asta nu însemna că eram o impostoare. Mai important, a continuat atacul doamna Dubois, comportamentul tău la ore contravine complet tradiției de modestie a culturii est-europene. Un adevărat elev din Est ar trebui să fie umil și reținut, nu arogant și dornic să iasă în evidență. Auzind asta, aproape am izbucnit în râs. Femeia aceasta folosea stereotipuri pentru a ne defini pe noi,
est-europenii. Prin urmare, a concluzionat directorul, suspectăm că identitatea ta este problematică. Până când vom clarifica situația, ești suspendată de la cursuri. Suspendată de la cursuri? Asta echivala cu o exmatriculare mascată. M-am ridicat, privindu-i pe cei doi. Cu ce drept îmi faceți asta? Doar pentru că am rezultate excepționale? Performanța ta este prea normală, a spus doamna Dubois. Elevii normali nu se comportă așa. Normal? Ce înseamnă normal? În ochii lor, est-europenii ar trebui să fie mediocri, să stea în banca lor. Am tras adânc aer în piept și am luat o decizie. Era timpul să mi folosesc arma secretă. Trebuie să dau un telefon. Am spus calm. Cui? A întrebat directorul. Cuiva care îmi poate confirma identitatea. Am scos telefonul și am format un număr. A sunat de 3 ori, apoi cineva a răspuns. Profesor Walsh, sunt eu, Elena Popescu. De la celălalt capăt al firului s-a auzit o voce caldă. Elena, bună! Cum merge adaptarea? Am dat de niște probleme, am spus, privindu-i pe doamna Dubois și pe director. Cineva îmi pune la îndoială identitatea. Ce? Cine îndrăznește să mi pună la îndoială studenta? Vocea profesorului Richard Walsh a devenit severă. Richard Walsh, decanul Facultății de Științe de la Universitatea Harvard, un matematician de renume mondial și mentorul meu. Profesorule, ați putea veni la colegiul Mihai Eminescu? Am nevoie de ajutorul dumneavoastră. Desigur. Vin imediat. Stai liniștită. Nimeni nu se poate atinge de cea mai bună studentă a mea. Am închis telefonul, privindu-i pe doamna Dubois și pe director, care erau complet uluiți. Mâine dimineață, decanul Facultății de Științe de la Harvard va veni personal pentru a-mi clarifica identitatea. Fața doamnei Dubois a devenit albă ca varul. Decanul de la Harvard. Exact. Am zâmbit. El vă va spune cine sunt eu, de fapt. M-am întors și am părăsit biroul directorului, cu inima plină de anticipare. Mâine era ziua în care îmi voi dezvălui adevărata identitate. Acești occidentali ignoranți urmau să afle ce înseamnă mândria României. Mergând pe coridor, mi-am amintit ce spunea mama adesea, Elena, ce-i valoros, strălucește. Nu, ți fie teamă să te arăți. Românii nu sunt cu nimic mai prejos decât alții. Mâine era ziua mea de a străluci. În noaptea aceea, m-am fost în pat, incapabilă să adorm. Nu de emoție, ci de nerăbdare. Pentru prima dată, în cei 17 ani, îmi doream atât de mult să mi-arăt adevărata față. M-am trezit înainte de răsărit. Stând la fereastra camerei, privind cerul care se lumină la est, m-am gândit la răsăriturile din România. În zilele petrecute la Universitatea din București, priveam adesea soarele răsărind din laborator. Atunci eram o fată care visa să schimbe lumea. Astăzi, urma să le arăt acestor occidentali că soarele României poate lumina întreaga lume. La micul dejun, atmosfera din cantină era ciudată. Elevii șușoteau, aruncându-mi priviri furișe. Vestea de ieri se răspândise deja în toată școala. Alexandra s-a apropiat cu o expresie complexă. Elena, am auzit că vei fi investigată. Am dat din cap, impasibilă. Adevărul va ieși la iveală în curând. Chiar nu ai mințit deloc? A întrebat ea ezitant. M-am uitat în ochii ei. Alexandra, ți se pare că sunt o persoană care minte? A clătinat din cap, dar privirea ei era încă plină de confuzie. Îi înțelegeam sentimentele. În lumea ei, o elevă de transfer obișnuită ca mine nu ar trebui să aibă abilități care să le depășească pe ale ei. La ora 10 dimineața, o limuzină neagră a intrat pe poarta școlii. Stăteam la fereastra clasei, privind silueta familiară coborând din mașină. Profesorul Richard Walsh. Peste 60 de ani, părul alb, dar privirea la fel de ageră. Era unul dintre cei mai mari matematicieni ai lumii și persoana care mă înțelegea cel mai bine.
Curând, s-a auzit un anunț la stația de radio a școlii. Eleva Elena Popescu este rugată să se prezinte imediat la biroul directorului. Mi-am aranjat hainele, am tras adânc aer în piept. Sosise momentul. Mergând spre biroul directorului, am simțit nenumărate priviri ațintite asupra mea. Elevii, profesorii, toți așteptau deznodământul acestui spectacol. Am deschis ușa biroului și am văzut 4 persoane. Directorul Wilson, doamna Dubois, un bărbat mai în vârstă pe care nu-l cunoșteam și dragul meu profesor Walsh. Când m-a văzut, profesorul Walsh mi-a zâmbit cald. Elena. Și a deschis brațele și m-a îmbrățișat, așa cum un tată își îmbrățișează fiica. Bărbatul necunoscut era tatăl doamnei Dubois. Președintele Consiliului de Administrație, George Dubois. Părea foarte neliniștit, ștergându și constant fruntea transpirată. Domnilor, a început profesorul Walsh, cred că este timpul să clarificăm câteva neînțelegeri. A scos un teanc de documente din servietă. Permiteți-mi să vă prezint oficial pe această tânără doamnă, Elena Popescu din București, România. A absolvit Facultatea de Matematică a Universității din București la 13 ani, stabilind un record pentru cel mai tânăr absolvent al acestei instituții. Gura directorului Wilson s-a deschis de uimire. Câștigătoarea marelui premiu la concursul Geniile României, medaliată cu aur la Olimpiada Internațională de Matematică. Fața doamnei Dubois devenea din ce în ce mai palidă. A publicat 3 articole în jurnale științifice internaționale, fiind supranumită Miracolul Matematicii Românești. Președintele Consiliului, domnul Dubois, a început să transpire rece. Și cel mai important, vocea profesorului Walsh a devenit solemnă. Este cea mai tânără studentă preadmisă din istoria Facultății de Științe a Universității Harvard. A venit la Colegiul Mihai Eminescu la cererea noastră pentru o perioadă de adaptare de 6 luni la sistemul educațional occidental. În birou s-a lăsat o liniște de mormânt. Directorul Wilson s-a bâlbâit. Vreți să spuneți că ea este studentă la Harvard? Nu doar o studentă, a spus profesorul Walsh, serios. Ea este cel mai prețios talent al nostru. Ne punem mari speranțe în ea că va aduce contribuții semnificative pentru umanitate în domeniul științei. Beatrice Dubois era pe punctul de a leșina pe scaun. Fata obișnuită din Est pe care o umilise constant era, de fapt, un geniu de talie mondială. Profesorul Walsh a continuat. Dar am înțeles că aici a fost supusă unui tratament nedrept. Privirea lui s-a îndreptat spre doamna Dubois, iar autoritatea s-a făcut ca temperatura din încăpere să scadă cu câteva grade. Profesoară Dubois, nu-i așa? A întrebat profesorul Walsh, arătând spre ea. Ce i-ați spus studentei mele? Beatrice a deschis gura să se apere, dar nu a putut scoate un cuvânt. Să ghicesc, a spus profesorul Walsh, cu o voce plină de ironie. Ați pus la îndoială abilitățile, i-ați suspectat onestitatea sau ați avut prejudecăți legate de originea ei națională. Fiecare cuvânt era ca o sabie înfiptă în inima ei. Nu am. S-a apărat ea slab. Nu? Profesorul Walsh a scos un reportofon. Atunci cum explicați aceste înregistrări? A apăsat butonul de redare. Vocea clară a doamnei Dubois s-a răsunat. Voi, est-europenii, sunteți de obicei buni la matematică, dar cum stați cu literatura? Acest lucru necesită un fond cultural solid, nu ceva ce poate fi înțeles doar învățând câteva cuvinte pe de rost. Un adevărat elev din Est ar trebui să fie umil și reținut, nu arogant și dornic să iasă în evidență. Erau înregistrările pe care le făcusem pe ascuns cu telefonul meu ieri. Fața doamnei Dubois era albă ca hârtia. Președintele Consiliului, domnul Dubois, s-a ridicat brusc. Beatrice, cum ai putut spune așa ceva? S-a întors spre profesorul Walsh și s-a înclinat adânc. Domnule profesor, îmi cer scuze pentru comportamentul ignorant al fiicei mele. Acesta nu reprezintă în niciun fel poziția școlii noastre. Profesorul Walsh l-a privit cu răceală.
Domnule Dubois, aceasta este calitatea educației din școala dumneavoastră, să permiteți unui profesor să practice discriminare rasială împotriva unui elev? Absolut nu. S-a grăbit să nege domnul Dubois. Acesta este un comportament individual, nu reprezintă școala. Comportament individual? A râs ironic profesorul Walsh. Atunci, domnule director, care a fost modul dumneavoastră de a gestiona această situație? Să îi suspendați cursurile studentei mele? Directorul Wilson, cu fruntea plină de sudoare, a spus: domnule profesor, a fost o neînțelegere. Nu știam adevărata ei identitate. Deci, dacă nu-i știați identitatea, o puteți discrimina în voie. Vocea profesorului Walsh a devenit tunătoare. Dacă ar fi fost doar o elevă obișnuită din România, ar fi putut fi tratată astfel. Această întrebare a rezonat ca un trăznet în mintea tuturor celor prezenți. Da, chiar dacă nu aș fi fost un geniu, chiar dacă aș fi fost doar o elevă obișnuită, aveau dreptul să mă discrimineze în acest fel. Stăteam acolo, simțind un sentiment de dreptate fără precedent. Nu pentru că identitatea mea fusese dezvăluită, ci pentru că acele prejudecăți și discriminări fuseseră în sfârșit demascate complet. Profesorul Walsh a venit lângă mine. Elena, mai dorești să continui să studiezi aici? M-am uitat la cei prezenți. Toți așteptau cu înfrigurare răspunsul meu. Dacă aș fi spus nu, reputația acestei școli ar fi avut de suferit enorm. Pierderea sprijinului de la Harvard ar fi fost un dezastru pentru colegiul Mihai Eminescu. Am tăcut câteva secunde, apoi am spus: doresc să rămân, dar cu câteva condiții. Toți au răsuflat ușurați. În primul rând, cer ca profesoara Dubois și ceară scuze public. Nu doar mie, ci tuturor elevilor care ar putea fi victime ale discriminării. Beatrice a închis ochii, cu o expresie de durere. În al doilea rând, școala trebuie să implementeze un mecanism antidiscriminare pentru a proteja drepturile tuturor elevilor internaționali. Directorul Wilson a dat din cap energic. Desigur, desigur. În al treilea rând, m-am uitat la Beatrice. Profesoara Dubois trebuie să urmeze un curs de formare multiculturală pentru a învăța să respecte elevii din medii diferite. Președintele Consiliului, domnul Dubois, a fost imediat de acord. Total de acord. Vom aranja cele mai bune cursuri de formare. Profesorul Walsh a dat din cap, satisfăcut. Foarte bine. Atunci sper ca astfel de incidente să nu se mai repete. S-a întors spre Beatrice. Profesoară Dubois, atacul dumneavoastră malițios la adresa unei fete de 17 ani mă face să mă îngrijorez de calitatea educației occidentale. Sper că veți învăța din această lecție. Beatrice a dat din cap, cu lacrimi în ochi. Știa că întreaga ei carieră fusese grav afectată. După ședință, profesorul Walsh a rămas să vorbească cu mine. Elena, te-ai descurcat foarte bine. Fermă, dar demnă. I-ai apărat onoarea, dar le-ai oferit și o șansă de a se corecta. Am zâmbit. Vă mulțumesc, domnule profesor. Fără sprijinul dumneavoastră. Nu ai nevoie de sprijinul nimănui, m-a bătut el pe umăr. Talentul și caracterul tău sunt cele mai bune arme. Amintește, ții. Nu te reprezinți doar pe tine, ci și România. Da, reprezentam România. Această insulă frumoasă de latinitate, acest popor neînfricat, poate că suntem o țară mică, dar spiritul nostru este mai mare decât al oricărei mari puteri. Când am ieșit din biroul directorului, am văzut coridorul plin de elevi. Vestea se răspândise deja. Eleva tăcută de transfer era, de fapt, un geniu de la Harvard. Alexandra a venit spre mine, cu ochii plini de admirație. Elena. Nu. Cum ar trebui să... Spun? Am râs. Spune-mi, Elena. Sunt tot eu. Dar ești un geniu. Ești studentă la Harvard. Încă era în stare de șoc. Și ce dacă? Am spus calm. Geniu sau om obișnuit, toți ar trebui tratați egal. Punctul central de astăzi nu este identitatea mea,
ci faptul că discriminarea în sine este greșită. Alexandra a dat din cap, gânditoare. În acea după-amiază, Beatrice Dubois și-a cerut scuze public în fața întregii școli. Vocea îi tremura, iar ochii erau plini de lacrimi. Îmi cer scuze pentru prejudecățile și ignoranța mea. Am tratat greșit o elevă excepțională și am rănit toți colegii care ar fi putut fi victime ale discriminării. Voi munci din greu pentru a mă corecta și pentru a învăța să respect fiecare persoană. În sală era o liniște profundă. Nu erau scuze doar pentru mine, ci pentru toți cei care suferiseră vreodată din cauza discriminării. Seara, am sunat-o pe mama. Mamă, vreau să ți spun ceva. Ce s-a întâmplat, dragă? Vocea mamei era caldă ca primăvara. Nu ți-am dezamăgit așteptările. I-am făcut pe acei occidentali care ne priveau de sus să înțeleagă cât de valoroși suntem noi, românii. De la celălalt capăt al firului am auzit râsul mamei. Elena, mama este mândră de tine. Nu pentru realizările tale, ci pentru curajul tău. Da, curaj. Curajul de a fi tu însuți. Curajul de a înfrunta prejudecățile. Curajul de a ți apăra demnitatea. Astăzi nu am luptat doar pentru mine, ci pentru toți românii. Poate că România este o țară mică, dar inimile noastre sunt mai largi decât oceanul. Spiritul nostru este mai puternic decât munții. Furtuna trecuse. Curcubeul era pe cale să apară. Peste noapte, statutul meu la Colegiul Mihai Eminescu s-a schimbat radical. Ieri eram o elevă problematică, pusă la îndoială, astăzi devenisem mândria României, admirată de întreaga școală. Dimineața, când am intrat în cantină, zgomotul obișnuit a încetat brusc. Toți elevii s-au întors să mă privească, iar în ochii lor nu mai era îndoială sau dispreț, ci respect și curiozitate. Mi-am luat ca de obicei pachetul pregătit de mama, sarmale cu mămăliguță și ardei iute. Înainte, aceste mâncăruri erau bagiocorite ca fiind ciudate și dezgustătoare. Acum câțiva elevi s-au apropiat și m-au întrebat curioși. Ce este asta? Miroase foarte bine. E mâncare românească? Ne poți povesti despre ea? Gustul trebuie să fie special. Le-am prezentat cu zâmbetul pe buze fiecare fel de mâncare. Acestea sunt sarmale, făcute din carne tocată învelită în foi de varză murată, gătite lent. Sunt un simbol al bucătăriei noastre. Aceasta este mămăligă, un fel de terci din mălai, foarte popular în România. Și acesta este ardei iute, pentru cei curajoși. Elevii ascultau fascinați. Unii chiar și-au scos telefoanele pentru a căuta rețete românești. Mâncarea voastră din România pare foarte bogată. Aș vrea să încerc și eu într-o zi. Am simțit o emoție profundă. Aceeași mâncare, ieri disprețuită, astăzi lăudată. Aceasta este puterea prejudecății, dar și puterea adevărului. Prima oră a fost matematica. Atitudinea profesorului Müller se schimbase la 180 de grade. Elena, mi-a spus el respectuos, având în vedere nivelul tău excepțional la matematică, ai fi dispusă să îi ajuți pe ceilalți colegi. Am dat din cap. Asta era exact ce îmi doream să fac, să folosesc cunoștințele pentru a îi ajuta pe alții. Alexandra a ridicat mâna. Elena, nu prea înțeleg această ecuație diferențială. Tonul ei nu mai era ostil, ci sincer și dornic de a învăța. M-am dus lângă ea și i-am explicat cu răbdare fiecare pas. Trebuie să gândești așa. I-am spus, desenându-i o schemă pe caiet. Diferențiala este ca și cum ai urmări viteza de schimbare a unei funcții. Alexandra asculta atent, dând din cap. Alți colegi s-au adunat și în jur, concentrându-se. Sentimentul a fost minunat. Nu vanitatea de a fi admirată, ci satisfacția de a te conecta cu ceilalți prin împărtășirea cunoștințelor. După o oră, Alexandra m-a ajuns din urmă. Elena, îți datorez scuze. De ce? Am întrebat. Am avut prejudecăți față de tine. Credeam că ești doar o elevă de transfer obișnuită și am simțit că mi-ameninți poziția. A spus ea sincer. Acum înțeleg că putem învăța una de la alta, nu să concurăm una împotriva celeilalte. I-am strâns mâna. Alexandra, nu ai greșit. Competiția este firerască. Important este să creștem împreună.
Ochii ei s-au umezit. Ești cu adevărat specială. Nu doar pentru talentul tău, ci și pentru generozitatea ta. Ora de literatură de după amiază a avut o atmosferă complet diferită. Doamna Dubois a intrat în clasă cu ochii roșii. Evident, plânsese. Scuzele publice de ieri fuseseră o umilință și o lovitură imensă pentru ea. Dragi elevi, a spus ea cu o voce ușor răgușită, stăzi vom continua discuția despre Hamlet. A evitat privirea mea, încercând să ducă ora la bun sfârșit în mod normal. Dar stânjeneala ei era evidentă. Am ridicat mâna. Doamnă profesoară, aș putea împărtăși o perspectivă asupra lui Hamlet. Doamna Dubois a ezitat o clipă. Apoi a dat din cap. Desigur, te rog. M-am ridicat și am început să analizez. Tragedia lui Hamlet nu este doar una personală, ci și una a epocii sale. El se află la granița dintre vechi și nou, suportând o presiune psihologică imensă. Analiza mea a fost profundă și originală, citând din textul lui Shakespeare și combinând cu concepte de psihologie modernă. Colegii ascultau captivați. Chiar și doamna Dubois dădea din cap în semn de aprobare. Prin urmare, ezitarea lui Hamlet reflectă complexitatea alegerilor morale cu care se confruntă umanitatea. Această complexitate transcende granițele culturale și etnice. Ultima mea frază a avut o aluzie subtilă. Doamna Dubois a înțeles mesajul. În ochii ei se citea vinovăția și reflexia. După o oră, doamna Dubois m-a oprit. Elena, putem vorbi puțin? Am urmat-o în biroul ei. A închis ușa și a oftat adânc. Aș vrea să ți cer scuze personal. Vă ați cerut deja scuze public. Am spus calm. Nu este de ajuns. A clătinat ea din cap. Trebuie să știi că îmi este profund rușine de prejudecățile mele. Sunt un cadru didactic. Dar am fost orbită de propria mea ignoranță. M-am uitat la ea. Această femeie, odinioară atât de arogantă, era acum atât de umilă. Doamnă profesoară, am spus cu blândețe, toți greșim. Important este să recunoaștem greșeala și să ne corectăm. A dat din cap, cu ochii plini de lacrimi. Mă poți ierta? V-am iertat deja, am zâmbit. Dar mai important este să vă iertați pe dumneavoastră însăți. Și apoi să deveniți o profesoară mai bună. Doamna Dubois mi-a strâns mâna emoționată. Mulțumesc, Elena. M-ai învățat ce înseamnă cu adevărat toleranța și înțelepciunea. Părăsind biroul, mi-am amintit cuvintele bunicii. Elena, puiule, ura face inima mică, iertarea o face mare. Căldura sufletului românesc stă în capacitatea noastră de a ierta și de a fi primitori. Asta nu e slăbiciune, ci putere. Seara. Am primit un e-mail din România. Era un jurnalist de la un ziar important care dorea să mi ia un interviu despre experiența mea în străinătate. Am refuzat politicos. Nu voiam să mă întorc sub lumina reflectoarelor, să fiu din nou expusă ca un miracol. Voiam doar să fiu eu însămi, să aduc cinste României și să contribui la progresul umanității. Întinsă în pat, am rememorat evenimentele din ultimele zile. De la a fi discriminată la a fi respectată, de la a mă ascunde la a mă afirma, am învățat multe. Am învățat că în fața prejudecăților nu trebuie doar să înduri, ci să ripostezi cu curaj. Am învățat că adevărata putere nu înseamnă să izdrobești pe alții, ci să te înalți pe tine însuți. Am învățat că iertarea nu este slăbiciune, ci cea mai înaltă formă de înțelepciune. Și cel mai important, am învățat mândria de a fi româncă. Nu trebuie să demonstrăm nimănui nimic. Suntem valoroși prin noi înșine. Cultura noastră, educația noastră, valorile noastre merită respectate. Mâine va începe o nouă zi. Nu mai sunt fata care voia să se ascundă, ci o româncă mândră. Voi folosi acțiunile mele pentru a le arăta mai multor oameni frumusețea României. Luna de afară era plină și rotundă, amintindu-mi de cozonacii bunicii. Mi-am amintit de serile de acasă, de îmbrățișarea mamei, de pământul pe care îl iubesc atât de mult. România, sunt mândră de tine. Românii sunt mândră de noi. Oriunde aș merge, îmi voi aminti mereu că sunt fiica României.
Voi face întreaga lume să știe că lumina României strălucește mereu. Timpul a trecut repede. În curând, se făcuseră 3 luni de când eram la colegiul Mihai Eminescu. Atmosfera din întreaga școală se schimbase subtil datorită prezenței mele. Doamna Dubois se străduia cu adevărat să se schimbe. Se înscrisese la cursuri de formare multiculturală, începuse să învețe limba română și chiar prezenta la ore opere literare din diferite culturi. Ieri, prezentase clasei întregi romanul Pădurea spânzuraților de Liviu Rebreanu, un scriitor român. Literatura nu are granițe, a spus ea în clasă. Fiecare cultură are propriile sale comori, pe care merită să le înțelegem și să le apreciem. Privirea pe care mi-a aruncat-o era plină de recunoștință sinceră. Știam că se străduia să devină o profesoară mai bună. Dar și mai surprinzătoare a fost schimbarea elevilor. Alexandra nu mă mai vedea ca pe o rivală, ci ca pe cea mai bună parteneră de studiu. Rezolvam împreună probleme de matematică, discutam teorii științifice și împărtășeam metode de învățare. Elena, tu m-ai învățat ce înseamnă excelența adevărată, mi-a spus ea într-o zi. Nu să învingi pe alții, ci să te autodepășești. Am format un grup de studiu care se întâlnea săptămânal pentru a discuta diverse subiecte academice. Din ce în ce mai mulți elevi s-au alăturat, de la 5, 6 la început, la peste 20. Subiectele noastre s-au extins de la matematică și fizică la literatură și istorie, de la știința de avangardă la gândirea umanistă. Prezentările Elenei ne învață mereu ceva nou, a spus un băiat pe nume Jacques. Ea nu este doar inteligentă, ci are un mod de a gândi care te inspiră. M-a făcut să înțeleg că învățătura nu este despre competiție, ci despre creștere. Și despre colaborare, a adăugat Sara. Eram fericită că aveam un astfel de impact. Asta era ceea ce îmi dorisem întotdeauna. Să conectez minți prin cunoaștere, să luminez calea altora cu înțelepciune. Numărul elevilor internaționali din școală a început, de asemenea, să crească. Directorul Wilson mi-a spus că de la incidentul meu, tot mai multe familii din Europa de Est au început să fie interesate de colegiul Mihai Eminescu. Îi spun că aici există o fată româncă remarcabilă care a făcut această școală mai internațională. Am devenit, fără să vreau, o emblemă, dar speram să fiu mai degrabă o punte între culturi diferite. Într-o zi, un nou elev din Polonia a venit la mine. Soră mai mare, mi-a spus, folosind un termen respectuos, am auzit că ești foarte respectată aici. Și eu sunt est-european și îmi fac griji că voi fi discriminat. I-am strâns mâna. Nu, ți face griji. Aici lucrurile s-au schimbat. Și chiar dacă întâmpini probleme, trebuie să le înfrunți cu curaj. Astfel de conversații au devenit tot mai frecvente. Elevi din Cehia, Ungaria, Bulgaria au venit să mi împărtășească neliniștile lor. Am devenit sora lor mai mare, încurajându-i cu propria mea experiență. Gineți minte, le spuneam adesea, excelența noastră nu trebuie demonstrată nimănui. Dar avem responsabilitatea de a arăta frumusețea culturilor noastre. Cel mai mult m-a emoționat o scrisoare de la mama. În scrisoare, ea spunea, dragă Elena, am văzut știrile. Am aflat ce a întâmplat în Elveția. Suntem mândri de curajul tău, dar și mai mult de toleranța ta. Nu ai devenit plină de ură din cauza discriminării, ci ai dizolvat prejudecățile cu dragoste. Acesta este caracterul românului. Cald, rezistent, primitor. Ești mândria noastră și mândria României. Amintește, ții, oriunde te-ai duce, porți cu tine dragostea noastră și spiritul românesc. Te iubește mama. După ce am citit scrisoarea, am plâns. Nu lacrimi de tristețe, ci de fericire. Aveam cei mai buni părinți din lume, cea mai frumoasă țară și cea mai caldă cultură. În weekend, școala a organizat un festival cultural internațional. Am fost invitată să reprezint România. Am pregătit o prezentare despre țara mea, de la geografie și istorie, la gastronomie și cultură, de la dezvoltarea tehnologică la progresul democratic. Când am urcat pe scenă,
Sala era plină de elevi și profesori. Chiar și președintele Consiliului, domnul Dubois, venise. Voia să asculte personal ce avea de spus fata din România care îi schimbase școala. Bună ziua tuturor! Sunt Elena Popescu și vin din România. Am început. Mulți oameni mă întreabă cum este România. Am dat click pe prezentare. Pe ecranul mare au apărut peisaje din România. Aceasta este țara mea, o țară frumoasă. Nu este mare, dar este primitoare. Este tânără ca democrație, dar este rezistentă. Am prezentat tradițiile noastre. Acesta este martisorul, un simbol al primăverii. Aici, oameni din medii diferite se adună pentru a celebra împreună, împărțind bucurie. Am vorbit despre educația din România. Educația din România pune accent pe dezvoltarea completă. Credem că fiecare copil are un potențial nelimitat. Pentru realizările mele de astăzi, trebuie să mulțumesc educației pe care mi-a oferit-o România. Am împărtășit valorile noastre. Românii cred în ospitalitate. Suntem calzi, buni la suflet și ne ajutăm reciproc. Credem, de asemenea, în democrație și libertate. Credem că fiecare are dreptul să se exprime. La final am spus cu emoție. România m-a învățat cea mai importantă lecție, respectul pentru diversitate. În România, oameni din diferite regiuni, diferite etnii și diferite credințe trăiesc în armonie. Acesta este spiritul românesc. Sala a izbucnit în aplauze furtunoase. Am văzut mulți oameni cu lacrimi în ochi, inclusiv doamna Dubois. După prezentare, nenumărați elevi și profesori m-au înconjurat. România pare o țară minunată. Trebuie neapărat să o vizitez. Ne-ai oferit o perspectivă complet nouă asupra României. Președintele Consiliului, domnul Dubois, s-a apropiat. Elena, mulțumesc. Nu ești doar o elevă excepțională, ci și o ambasadoare culturală remarcabilă. În acea seară i-am sunat pe părinții mei. Tată, mamă, astăzi am prezentat România. Mulți oameni de aici au spus că vor să vină să ne viziteze. Mama a râs fericită la telefon. Elena, ai crescut cu adevărat. Nu ești doar fiica noastră, ci și fiica României. Da, sunt fiica României. Oriunde aș merge, îmi voi aminte această identitate și voi fi mândră de ea. Întinsă în pat, m-am gândit la mine cea de la venirea la Colegiul Mihai Eminescu. Atunci voiam să mă ascund, să fug. Acum, sunt dispusă să mă arăt, să împărtășesc. Această transformare nu este doar o creștere personală, ci și puterea culturii. Căldura României m-a schimbat pe mine și prin mine i-a schimbat pe toți cei de aici. Mi-am amintit o vorbă românească. Omul sfințește locul. Acum înțeleg că a sfinți locul nu înseamnă a învinge pe alții, ci a-i ridica pe toți. Să faci lumea un loc mai bun prin prezența ta. Aceasta este cea mai mare victorie. Mâine voi continua să muncesc din greu. Nu doar pentru mine, ci și pentru România. Voi face mai mulți oameni să știe cât de valoroși sunt românii și cât de frumoasă este cultura românească. Eu sunt lumina României și sunt mândră de asta. Primăvara a sosit. În campusul colegiului Mihai Eminescu, cireșii erau înfloriți. Acest lucru mi-a amintit de primăverile din România, de cireșii din grădina botanică. Deși eram departe de casă, dorul făcea totul mai cald. Se apropia data transferului meu la Harvard. Mai rămăsese doar o lună. Experiența din aceste luni mi-a schimbat complet percepția despre mine, despre România și despre lume. Nu mai eram fata timidă care voia să-și ascundă identitatea, ci o româncă mândră. Nu mă mai temeam de atenție, ci am învățat să folosesc propria mea lumină pentru a ilumina pe alții. Profesorul Müller a venit la mine. Elena, școala a decis să organizeze un concurs de matematică. Sperăm că vei accepta să fii îndrumător. Am fost surprinsă. Sunt doar o elevă. Ești cea mai calificată persoană, a zâmbit el. Și elevii au mare încredere în tine. Am acceptat provocarea.
În fiecare zi după ore mă întâlneam cu elevii participanți, împărtășind tehnici de rezolvare, discutând despre frumusețea matematicii. Matematica nu este doar calcul, le spuneam. Este un mod de a gândi, o modalitate de a privi lumea. Alexandra era cea mai activă participantă. Elena, tu reușești mereu să faci problemele complexe să pară simple. Asta pentru că educația noastră din România pune accent pe înțelegere, nu pe memorare mecanică. I-am explicat. Credem că dacă înțelegi principiul, poți rezolva orice problemă similară. În ziua concursului, am stat în comisia de jurizare, privind elevii concentrați la rezolvarea problemelor. Am simțit o mare satisfacție. Acești copii crescuseră sub îndrumarea mea. Asta mă bucură mai mult decât orice onoare personală. Rezultatele au venit. Alexandra a câștigat locul întâi. Ceilalți elevi din grupul nostru au obținut de asemenea rezultate excelente. La ceremonia de premiere, Alexandra a spus în discursul său: acest premiu nu este doar al meu, ci și al Elenei. Ea ne-a învățat ce înseamnă munca în echipă și ajutorul reciproc. Sala a izbucnit în aplauze. M-am ridicat și m-am înclinat adânc. În acel moment, am simțit o împlinire fără precedent. Seara, doamna Dubois a venit la mine. Elena, aș vrea să vorbim. Ne-am așezat pe o bancă în grădina școlii. Vântul de seară aducea un parfum discret de flori. Am învățat atât de multe în aceste luni, a spus doamna Dubois sincer. Nu doar despre multiculturalism, ci și despre cum să fii un om mai bun. A făcut o pauză, apoi a continuat. Știi, înainte mă credeam cineva. Absolventă la Sorbona, specializări la Londra. Mă simțeam superioară altora. Până te-am întâlnit pe tine. Abia atunci am înțeles ce înseamnă excelența adevărată. Nu diplomele, nu originea, ci caracterul și înțelepciunea. M-am uitat la ea. Această femeie, odinioară arogantă, era acum atât de umilă. Doamnă profesoară, fiecare om crește. Important este să fim dispuși să ne schimbăm. Tu m-ai schimbat pe mine, a spus ea emoționată. Și ai schimbat această școală. Acum, Colegiul Mihai Eminescu este mai tolerant, mai internațional, old. Și era adevărat. Acum, în școală, vedeai fețe de peste tot. Elevii internaționali nu se mai simțeau singuri, pentru că exista o rețea de sprijin care îi aștepta. Profesorii erau mai atenți la limbajul lor pentru a evita prejudecățile involuntare. Acesta este sensul schimbului cultural, am spus. Nu cine cucerește pe cine, ci învățarea reciprocă și progresul comun. Doamna Dubois a dat din cap. Vei pleca la Harvard. Îmi va fi dor de tine și mie îmi va fi dor de aici. Am spus sincer, acest loc mi-a oferit multe și m-a ajutat să mi înțeleg misiunea. În weekend, școala a organizat o petrecere de adio pentru mine. Sala mare era plină de oameni, elevii, profesorii, chiar și câțiva părinți. Directorul Wilson a spus pe scenă: eleva Elena Popescu nu este doar o elevă excepțională, ci și un lider remarcabil. Cu înțelepciunea și caracterul ei, ne-a făcut pe toți să fim mai buni. Președintele Consiliului, domnul Dubois, a urcat și el pe scenă. Elena ne-a învățat ce înseamnă respectul și toleranța. Este mândria școlii noastre și mândria României. Când a venit rândul meu să vorbesc, am urcat pe scenă și am privit mulțimea de fețe familiare. Vă mulțumesc tuturor, am început. Venirea la Colegiul Mihai Eminescu a fost una dintre cele mai importante experiențe din viața mea. La început, am vrut să mă ascund, crezând că discreția mă va feri de probleme. Dar m-am înșelat. Adevărata armonie nu vine din ascunderea diferențelor, ci din înțelegerea lor. Fiecare dintre noi are propriul său background cultural, propria sa poveste. Aceste diferențe nu sunt obstacole, ci comori. În România avem o vorbă: unde-s mulți, puterea crește. Faptul că ne-am întâlnit aici este o șansă. Să prețuim această șansă și să construim poduri cu dragoste și înțelegere.
Sala a izbucnit în aplauze prelungi. Am văzut mulți oameni ștergându și lacrimile, inclusiv elevii care mă discriminaseră la început. Alexandra a urcat pe scenă în numele clasei. Elena, ești cea mai bună profesoară și cea mai bună prietenă a noastră. Ne-a învățat ce înseamnă excelența adevărată. Nu să învingi pe alții, ci să te autodepășești. Nu să strălucești singur, ci să iluminezi și pe alții. Mi-am mânat un album gros de amintiri. Acestea sunt mesajele noastre pentru tine. Te rugăm să iei binecuvântările noastre cu tine la Harvard. Am deschis albumul și am văzut paginile pline de mesaje. Mulțumesc că m-ai învățat frumusețea matematicii, Jacques. M-ai făcut să înțeleg valoarea diferențelor culturale, Sara. Datorită ție, am început să învăț limba română, Blaze. Ești cea mai curajoasă persoană pe care am cunoscut-o, Amy. Fiecare cuvânt era atât de sincer, atât de cald. Ochii mi s-au umezit. Ultimul mesaj era de la doamna Dubois. Dragă Elena, ești cea mai importantă elevă din cariera mea didactică. Nu ai transmis doar cunoștințe, ci și înțelepciune. Nu te-ai realizat doar pe tine, ci i-ai ajutat și pe alții să se realize. Mulțumesc că m-ai făcut o profesoară mai bună și un om mai bun. Îți doresc să strălucești la Harvard. Fie ca România să fie mândră de tine. Nu m-am mai putut abține. Aceste lacrimi nu erau de tristețe, ci de emoție, de regret și de speranță pentru viitor. După petrecere, m-am întors în cameră și am început să mi fac bagajele. Fiecare obiect purta o amintire. Eseul despre Hamlet, criticat de doamna Dubois, era acum înrămat în biroul ei. Medaliile de la concursul de matematică erau mărturia efortului nostru comun. Fularul adus din România îmi oferise căldură în serile reci de iarnă. Și pachetele trimise de mama, fiecare plin de dragostea de acasă. Mi-am amintit de mine cea de la început, fata timidă care se temea să fie descoperită. Acum, eram demnă și plină de încredere. Această transformare nu era doar o creștere personală, ci și o trezire a încrederii culturale. Am scos jurnalul și am scris ultima pagină despre colegiul Mihai Eminescu. Astăzi este ultima seară aici. Acum 6 luni, am venit cu teamă și neliniște. Acum 6 luni, plec cu încredere și speranță. Aici am învățat cea mai importantă lecție. Să fiu o româncă mândră, să dizolv prejudecățile cu dragoste, să luminez întunericul cu înțelepciune. Mulțumesc, colegiule Mihai Eminescu. Mulțumesc fiecărei persoane pe care am întâlnit-o. Mâine voi porni într-o nouă călătorie. Dar oriunde aș merge, îmi voi aminti mereu. Sunt Elena Popescu, vin din România și sunt mândră de asta. Lumina lunii de afară era blândă, la fel ca luna de deasupra României. Mâine voi merge la Harvard pentru a începe un nou capitol al vieții mele. Dar povestea acestei fete din România nu se va încheia niciodată. Pentru că știu că nu mă reprezint doar pe mine, ci și România. Voi folosi întreaga mea viață pentru a arăta lumii frumusețea României. În momentul în care am pășit în campusul Universității Harvard, inima mea a fost plină de emoții amestecate. Clădirile din cărămidă roșie emanau o aură de vechime și solemnitate sub soarele de toamnă. Acesta era templul academic la care vizau nenumărați oameni. Dar pentru mine, cel mai important era că puteam, în sfârșit, să stau aici cu adevărata mea identitate, fără să mă mai ascund, fără să mă mai tem, ci fiind, cu mândrie, o româncă. Profesorul Walsh a venit personal să mă întâmpine. Când m-a văzut, a zâmbit mulțumit. Elena, bine ai venit la Harvard. Pari mult mai încrezătoare decât înainte. Mulțumesc, domnule profesor, am zâmbit. Experiența de la colegiul Mihai Eminescu m-a maturizat foarte mult. Am auzit despre ce ai făcut acolo, a spus profesorul Walsh în timp ce mergeam. Nu ești doar o elevă excepțională, ci și un lider remarcabil. După ce m-am instalat în camera de cămin, am deschis laptopul și am văzut o mulțime de mesaje de la prietenii mei de la colegiul Mihai Eminescu. Alexandra, Elena, ai ajuns la Harvard? Deja îmi lipsesc discuțiile noastre despre matematică. Jacques, Elena, m-am blocat din nou la calculul integral. Fără tine, nu mă descurc.
Chiar și doamna Dubois îmi trimisese un mesaj. Dragă Elena, îți doresc mult succes la Harvard. Amintește-ți, vei fi mereu mândria noastră. Citind aceste mesaje, inima mi s-a umplut de căldură. Aceste prieteni vor fi cea mai prețioasă comoară a vieții mele. Primul curs a fost de matematică avansată. Profesorul era renumitul Dr. Williamson. Intrând în clasă, am observat că studenții veneau din toată lumea, America, Europa, Asia, Africa, fiecare cipe mana inteligență. Bine ați venit la Harvard. A început profesorul Williamson. Fiecare dintre voi este un geniu selectat dintre mii. Dar amintiți-vă, geniul nu există pentru a se autovalida, ci pentru a servi lumea. Aceste cuvinte m-au mișcat profund. Da, sensul geniului nu stă în gloria personală, ci în contribuția la umanitate. Discuțiile din clasă au fost intense. Fiecare student avea perspective unice. Când profesorul a pus o problemă matematică complexă, am ridicat mâna. Cred că această problemă poate fi rezolvată prin 3 metode diferite. Analiza mea, clară și profundă, a atras atenția colegilor. După o oră, o fată din India s-a apropiat. Ești Elena Popescu, am auzit povestea ta. Ce ai făcut la Colegiul Mihai Eminescu este remarcabil. Mulțumesc. Am spus modest. Am făcut doar ceea ce trebuia. Nu. Ai făcut mult mai mult. Ai insistat ea. Ai luptat pentru demnitatea tuturor studenților internaționali. Astfel de conversații au devenit tot mai frecvente. Am descoperit că experiența mea se răspândise deja în cercurile studenților internaționali. Mulți studenți din diferite țări auziseră de fata curajoasă din România care s-a opus discriminării. O săptămână mai târziu, Asociația Studenților Est-Europeni de la Harvard m-a contactat. Elena, sperăm că te vei alătura organizației noastre și poate chiar vei candida la președinție. Nu am acceptat imediat. Lăsați-mă să mă gândesc. Aș vrea să servesc toți studenții, nu doar pe cei din Europa de Est. După o analiză atentă, am propus o idee. În loc să ne concentrăm doar pe studenții est-europeni, de ce nu am înființa o asociație de schimb cultural internațional, unde să poată participa studenți din toate mediile? Propunerea a fost primită cu entuziasm. Curând, Asociația de schimb cultural internațional de la Harvard a fost înființată, iar eu am fost aleasă prima președintă. Primul nostru eveniment a fost Seara Culturilor Lumii. Studenți din fiecare țară și-au pregătit propria prezentare culturală. Eu, desigur, am ales să prezint România. În acea seară, purtând o tradițională, am urcat pe scenă. Bună seara! Sunt Elena Popescu și vin din România. Astăzi aș vrea să vă împărtășesc povestea unei țări frumoase. Am proiectat un film despre România. De la ceața dimineții de pe Lacul Roșu la ceile Bicazului, de la luminile nocturne ale Bucureștiului la plajele din Vama Veche, de la forfota târgurilor tradiționale la dansurile populare. România, deși nu este mare, este un univers în sine. Pe acest pământ, românii, maghiarii, germanii, romii și multe alte etnii trăiesc împreună, creând o cultură unică. Am prezentat parcursul democratic al României. România a trecut de la dictatură la democrație, de la izolare la deschidere. Am realizat o tranziție politică pașnică, un caz rar în istoria lumii. Am împărtășit realizările tehnologice ale României. România este un hub tehnologic. Sectorul nostru IT este în plină expansiune. Companii precum UiPath au arătat lumii capacitatea de inovare a României. Am vorbit despre sufletul românesc. Dar lucrul de care sunt cea mai mândră este căldura poporului român. Avem o vorbă. Cel mai frumos peisaj din România este omul. Indiferent de dificultăți, românii se ajută mereu reciproc. Acesta este spiritul nostru. La final am spus cu emoție. Deși România se confruntă cu multe provocări, nu renunțăm niciodată. Credem că și o țară mică poate străluci pe scena mondială. Nu căutăm să cucerim lumea, ci doar să o facem un loc mai bun. Sala a izbucnit în aplauze furtunoase. Mulți colegi aveau lacrimi în ochi, profund mișcați de povestea României.
Un coleg din Europa de Vest a spus, trebuie neapărat să vizitez România. Un prieten din Africa a spus, tranziția democratică a României este incredibilă. Un coleg american a spus, acum înțeleg de ce ești atât de excepțională, pentru că ai o țară atât de minunată. După eveniment, profesorul Walsh a venit la mine. Elena, discursul tău din această seară a fost magnific. Nu ești doar un geniu științific, ci și o ambasadoare culturală. Mulțumesc, domnule profesor, am spus. Sper să fac mai mulți oameni să înțeleagă frumusețea României. Ai reușit deja, a zâmbit el, și cred că acesta este doar începutul. Da, era doar începutul. În lunile următoare, m-am dedicat complet studiului și activităților asociației. Pe plan academic, am discutat probleme științifice de avangardă cu profesori de top. Pe plan social, mi-am făcut prieteni excepționali din întreaga lume. Și cel mai important, am început să mă gândesc la viitorul meu. Ce voi face cu cunoștințele mele? Ce schimbare voi aduce lumii? Într-o zi, am primit un apel video de la Alexandra. Elena, am o veste bună. Am fost admisă la ETH Zurich. M-am bucurat sincer pentru ea. Minunat! Ne vom putea vedea din nou în Europa. Și mai am o veste bună, a spus Alexandra entuziasmată. Profesoara Duboi a fost aleasă profesoara anului pentru contribuțiile sale la educația multiculturală. Am fost foarte mișcată. Realizarea doamnei Dubois demonstră că oamenii se pot schimba, pot crește cu adevărat. Elena, a spus Alexandra, știi ceva? Ne-ai schimbat viața tuturor. Nu doar pe a mea, ci și pe a profesoarei Dubois și a întregului colegiu Mihai Eminescu. Ne-am schimbat reciproc. Am răspuns. Aceasta este puterea prieteniei. Primăvara a sosit. În campusul Harvard, cireșii erau înfloriți. Stăteam pe malul râului Charles, gândindu-mă la schimbările din ultimul an, din România în Elveția și apoi în America, de la ascundere la afirmare, de la teamă la încredere. Am trecut prin cea mai importantă transformare a vieții mele. Nu mai eram fata timidă care voia să fugă de atenție, ci o tânără femeie dispusă să-și asume responsabilități. Nu mai munceam doar pentru propriile realizări, ci pentru a face lumea un loc mai bun. Am scos telefonul și i-am sunat pe părinții mei din România. Tată, mamă, vreau să vă spun ceva. Ce s-a întâmplat, puiule? A venit vocea blândă a mamei. Mi-am decis scopul în viață. Am spus serios. Voi folosi cunoștințele mele științifice pentru a rezolva problemele lumii și, în același timp, voi folosi experiența mea pentru a promova înțelegerea culturală. Vreau să fiu o punte între România și lume. La celălalt capăt al firului a fost o tăcere, apoi am auzit vocea gătuită de emoția tatălui meu. Elena, suntem mândri de tine. Nu ești doar fiica noastră, ci și fiica României. Amintește-ți, a spus mama, oriunde te-ai duce să nu-ți uiți niciodată rădăcinile. România va fi mereu casa ta. Am închis telefonul și am privit cerul. Norii pluteau pe cerul albastru, la fel ca vizurile mele pe un cer infinit. Mi-am amintit de noaptea din avion, de fata de 17 ani care părăsea România. Era speriată, confuză, nu știa ce o așteaptă. Acum aveam o direcție, un scop, o misiune. M-am ridicat și am tras adânc aer în piept. Vântul de primăvară mângaia obrajii, aducând parfum de flori și speranță. Mâine voi continua să studiez la Harvard, urmărind adevărul științific. În viitor mă voi întoarce în România sau voi merge în orice loc din lume unde va fi nevoie de mine pentru a servi umanitatea cu cunoștințele mele. Dar oriunde aș merge, îmi voi aminti mereu. Sunt Elena Popescu, vin din România și sunt mândră de asta. Voi spune întregii lumii cât de valoroși sunt românii. Voi face ca toți cei pe care îi întâlnesc să știe că România este un loc minunat. Voi folosi întreaga mea viață pentru a aduce cinste României și pentru a contribui la progresul umanității. Soarele apunea, iar râul Charles strălucea. M-am gândit la Dunărea din România, la apusurile de acasă. Deși eram departe, inima mea era mereu legată de acel pământ. România, casa mea, rădăcinile mele, mândria mea.
Oricât de sus sau de departe aș zbura, tu vei fi mereu steaua cea mai strălucitoare din inima mea. Sunt fiica României. Voi face ca lumina României să lumineze lumea. Această poveste nu are un sfârșit, pentru că visurile nu se termină niciodată. Fiecare zi este un nou început, fiecare zi aduce noi posibilități. Am zâmbit și am pășit spre viitor, purtând cu mine dragostea României și o speranță infinită. Pentru că știu că adevărata lumină nu este pentru a te lăuda, ci pentru a lumina calea altora. Adevăratul succes nu este să îi depășești pe alții, ci să te realizezi pe tine, ajutându-i și pe alții. Adevărata mândrie nu este să îi privești de sus pe alții, ci să îi faci pe alții să devină mai buni pentru că te-au cunoscut. Aceasta este înțelepciunea pe care mi-a dăruit-o România. Acesta este crezul pe care îl voi practica toată viața. Sunt Elena Popescu. Vin din România. Povestea mea continuă să se scrie, iar lumina României va străluci mereu în inima mea.